Vi-l prezint pe Edcu Ștefan, e un student în programul nostru de mentorat de scurt timp. Uh, El tocmai ce a găsit primul winner și hai să ne întrebăm, să vedem cum mi s-a părut experiența lui de până acum. Bine te-am găsit. Ne poți spune, Salut! nu știu, câte produse ai testat până acum, cum ți s-a părut și câte winnere ai găsit din produsele testate. Păi am testat trei, dintre care al treilea a fost winner. Da, și cum mi s-a părut, nu mi s-a părut așa greu, nu știu. A Ai mai fost, făcut e-commerce până acum? nu, este Înainte. prima dată. Prima dată când fac e-commerce. Mie mi s-a părut mai greu doar research-ul, adică partea asta a fost mai ușoară. Mhm. Și, Bine, nu știu, trebuie să pașii ți s-au părut destul de clar? foarte, foarte clari. Nu. Au mai fost așa câteva întrebări, dar le-am pus pe grup, mi-ați răspuns când s-a putut. Adică n-am avut niciodată probleme de genul să nu-mi răspundeți sau nu știu, să nu înțeleg ceva și să rămân blocat pe acel lucru. Dacă au fost din vina mea, că nu am Bun, înțeles. Și am mai citit odată și am înțeles. perfect. Hai să vedem un pic rezultatele pe care le-ai avut cu produsul ăsta și cum de l-ai declarat winner. Practic, deci ai zis că ai testat trei produse, ai un winner. Atunci, la Da. winnerul ăsta, câți bani ai investit în reclame pentru testare și care e revenue pe care l-ai avut? Deci, pentru acest produs, Winner, am cheltuit 529,31 lei. Așa. Și în revenue, Facebook a calculat 2125 de lei, dar eu, de fapt, am calculat 2400 pe Paperform. Ah, super. Deci, practic, în formularul de comandă Da, ai avut mai mult. Și atunci da, ROAS-ul undeva la 4,7, cam așa? da, ceva de genul. Aici în Facebook e 401, dar calculând 4,6, 4,7 pe acolo, ceva de genul. Super, super. E mega winner. Felicitări. Da, mulțumesc. Aduci produsul și urmează să ne ții la curent cu rezultatele în urma vânzărilor. Da, sigur. Între timp mai testez, poate mai fac un winner. Bun, super. Fain, fain. Deci ai rată de succes de 1 din 3, ceea ce e foarte, foarte bine. Cam în cât timp de când ai intrat efectiv în program ai găsit primul winner? La mine e o poveste mai complicată. Deci eu am intrat în program în august, Așa. dar pot să zic că eu m-am apucat de treabă de-abia acum, în ianuarie. Din august până în ianuarie 2024, adică acum o lună și ceva, nu am făcut nimic. Nu m-am ocupat. Eu pot să zic că am intrat în program în ianuarie. Pe 5 Deci, ianuarie am început research-ul, pe 19 am avut lista de produse, pe 19 ianuarie mhm. și am început să testez pe 1 februarie. Și pe Bun. 10 am găsit winnerul. Deci, Cam practic, așa a fost. într-o lună, o lună și un pic, o lună și câteva Da, zile, de o când lună și un pic. Da. ai și avut primul winner. Mhm, Felicitări! da, da. Mulțumesc. Na bun, hai să o ținem tot asta atunci și succes pe mai departe. Mulțumesc.